Poveste cu Dițe, partea 12. A fost odată ca niciodată, cât de n-ar fi nu s-ar povesti, a fost odată un om îl chema Aramis. Într-o zi când se ducea la Dițe să o maseze și Mița a zis: nu te mai duce mă la Dițe, că ne-ai împuțit pe noi toți, că pentru totdeauna o masezi la cur. Aramis când se ducea la Dițe să dea sucuri de la 2 pași și Mița a zis: în loc să aibă grijă de noi, are grijă numai de măsa. Dițe când îl chema pe Aramis, și Mița a zis: du-te mă la Dițe să o sugi la pulă și la pizdă. Lui Dițe dacă o masezi la curs, a luat-o toți dracii. Cearta cu Aramis. Așa, ei duși iar brânză te-ai dus tu la 2 pași, dar cât mănâncă o femeie eu atâtă, o femeie cât mănâncă, dar du-te dracu acolo, mută-te acolo, mută-te acolo, fă bucătărie acolo și mută-te acolo, că mai împuțit, da mai împuțit, bagi mâna în cur și închizi de la măta și vii la bucătărie toate zilele de 10 ori, de 55 de ori ai fost la Dițe să o masezi la cur. A luat-o toți dracii. Înjurături cu Mița la Dițe. Tu-ți gâtul mătii să îți fut-maș în curul lui Dițe, dacă te mai duci la Dițe. A luat-o toți dracii. Du-te mă la Dițe să o masezi la cur și la pulă, băga mi-aș pula în măsa, lui Dițe să o fuți în cur și la gură, că pe Dițe o doare în pulă și pizdă. Dacă te mai duci la Dițe, animalule care ești, Dițe să te ia toți dracii pe tine. Du-te dracu de proastă, să o înfigă fix în cur dacă o masează la cur. A luat-o toți dracii. Hei, și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.